Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Cuvintele i-au ieșit de pe buze ca un oftat înăbușit, încărcat de o durere atât de intimă încât până și aerul părea să se oprească pentru o secundă. Halil Ibrahim, mereu atât de senin, atât de stăpân pe emoțiile sale, a ales să vorbească. Nu a țipat. Nu s-a justificat. Pur și simplu a spus-o. Și acea frază, "m-am îndrăgostit odată", și el la fel, a rămas suspendată în timp ca o rană care se deschidea încet în fața tuturor. Nu era un discurs, era o rană expusă elegant. Cei din apropiere au observat ușorul tremur din vocea lui, acea nuanță care trădează atunci când emoțiile câștigă bătălia. Pentru că nu era doar o amintire, ci o poveste care încă îi apăsa sufletul. Felul în care își cobora privirea, ca și cum ar fi retrăit fiecare secundă a acelei iubiri în timp ce vorbea, făcea clar că nu era un simplu capriciu al trecutului. A fost ceva care l-a schimbat. Și poate că continuă să-l schimbe în fiecare zi. O cicatrice care încă arde sub piele. Misterul se îngroașă când vorbește cu atâta lirism. La cine se referea? Cine era acel bărbat pe care nu-l numea, dar despre care voia să-și exprime emoțiile? Speculațiile au inundat curând colțurile lumii divertismentului. Unii s-au gândit la foști parteneri de scenă, alții la cineva din afara reflectoarelor mass media. Dar adevărul este că lui Halil Ibrahim nu i-a plăcut niciodată să numească ceea ce inima lui încă ascunde în umbră. Preferă să vorbească în șoapte poetice, mai degrabă decât în confesiuni explicite. Ani de zile, și-a construit imaginea pe respect, profunzime și sensibilitate. Și această declarație nu a făcut excepție. Nu a existat niciun scandal. Nu au existat strigăte sau controverse. Doar o singură propoziție încărcată cu tot ce nu spusese niciodată înainte. Și tocmai asta a durut cel mai mult. Delicatețea cu care și-a dezgolit sufletul. Într-o lume în care bărbații sunt așteptați să-și ascunde emoțiile, a decis să le arate cu toată frumusețea fragilității lor. Dragostea, atunci când este cu adevărat dăruită, nu se uită niciodată. Halil Ibrahim nu vorbea despre o poveste trecătoare, asta era clar. Vorbea despre ceva ce i-a străpuns sufletul, o conexiune atât de intensă încât nu poate fi descrisă, ci doar simțită. Și în acea mărturisire, tăcerile au vorbit la fel de mult ca și cuvintele. Pentru că nu este vorba doar despre a spune că m-am îndrăgostit, ci despre a avea curajul să recunoști că acea dragoste încă bate într-un colț secret. Rețelele de socializare au explodat după cuvintele sale, nu cu scandal, ci cu un val de empatie. Fanii nu au vrut să știe cine era, au vrut să-l îmbrățișeze. Pentru că atunci când cineva ca Halil Ibrahim se prăbușește, nu cauți bârfe, ci cauți să-i înțelegi durerea. Mulți și-au amintit scene de ale lui care, văzute acum, par să poarte o încărcătură emoțională și mai profundă. Ca și cum fiecare personaj pe care l-a interpretat ar fi fost o modalitate de a vorbi despre acea iubire fără nume. În fiecare privire, fiecare pauză, fiecare cuvânt pe care îl alege cu atâta grijă, Halil Ibrahim își construiește narațiunea cu o eleganță devastatoare. Nu-l veți vedea niciodată explodând, dar îl veți vedea sfâșindu-se în tăcere. Și în această afirmație, acea subtilitate a vorbit mai tare decât orice titlu. Nu a fost nevoie să strigem pentru ca toată lumea să înțeleagă că, undeva în povestea lui, a existat cineva care a schimbat totul. Acela a fost poate și cea mai șocantă parte. Pentru că nu a fost doar o iubire unilaterală, ci a fost reciprocă. Și asta o face și mai dureroasă. A iubi și a fi iubit, și totuși a pierde iubirea, este una dintre cele mai profunde tragedii pe care le poate trăi cineva. Dar este și ceea ce dă sens multora dintre tăcerile sale, versurilor sale, interpretărilor sale, modului său de a vedea.
Mulți spun că cele mai bune interpretări se nasc din durere. Dacă este adevărat, atunci Halil Ibrahim și-a jucat însăși viața în fiecare scenă pe care am văzut-o. Pentru că acum totul are mai mult sens. Fiecare lacrimă de pe ecran, fiecare pauză dramatică, fiecare melodie compusă în intimitate. Totul face parte dintr-o poveste care depășește cu mult scenariul. Este adevărul său transformat în artă. Și, deși nu vom ști niciodată cu siguranță la cine se referea, poate că nu este nevoie. Poate că ceea ce este important nu este chipul acelei iubiri, ci puterea cu care încă trăiește în el. Pentru că marile iubiri nu se numesc, se simt. Și a simțit-o cu atâta intensitate încât tot ce a fost nevoie a fost o frază pentru ca noi toți să o înțelegem. M-am îndrăgostit odată. Și el la fel. Punct. Sfârșit. Eternitate. Ochii lui Halil Ibrahim vorbeau mai tare decât gura lui. Acel amestec de nostalgie, tandrețe și resemnare. Ca și cum ar fi acceptat că unele povești nu sunt menite să se repete. Că trăiești o singură dată. Și că, chiar dacă dor, sunt cel mai real lucru care ni s-a întâmplat vreodată. Și cel mai adevărat lucru pe care îl putem spune. Urmăritorii lui știu asta. O simt. Și o respectă. Pentru că nu toată lumea îndrăznește să vorbească atât de sincer într-o lume în care totul este ascuns în spatele filtrelor. Halil Ibrahim a decis să vorbească din suflet și, în acest act, ne-a amintit că dragostea nu se termină întotdeauna fericit, dar lasă întotdeauna urme. Urme pe care le urmărește cu fiecare pas, în fiecare cântec, în fiecare privire pe care o aruncă în gol. Poate că nu va mai vorbi niciodată despre asta. Poate că a fost singura dată când și-a permis acea alunecare emoțională. Dar nu contează. Pentru că s-a mai spus. Și în acea scurtă, dar intensă mărturisire, Halil Ibrahim ne-a oferit o parte din adevărul său. Un adevăr care acum face și parte din noi. Pascali.